Намнется, что Саша возвращается домой. Ieri, toată noaptea, adică noaptea asta, să înțelegi că o tunat, o scăpărat, îți pare că cerul. Și-a plouat toată noaptea, îți dai seama, ia uite, baltoși. Aici niciodată nu plouă de când sunt eu aici. Și aici înseamnă că tu m-aș cerul plângea că eu mă duc. Całkiem dobrze pary stoi tutaj. Całkiem dobrze wyglądają. Mergem la stație de autobuz spre Atena. Mi-a zis că e la ieșire din oraș și că trebuie să iau un taxi. Dacă nu iau un taxi, fac vreo 20 de minute pe jos. Păi nu, și acum e 10 și un pic și trebuie să fiu acolo la 12 și jumate. Păi nu, și am zis că iau un taxi. Am întrebat un taxi dacă știi unde e stația de autobuz care pleacă spre Atena. Nu, și el mi-a zis că uite aici, chiar la 1 metru de mine. Zic, băi, ești prost, bă, că ăla nu intră în oraș, autocarul ăla mare. Păi și cum nu am reușit să explic la taximetriști unde am nevoie, am hotărât că merg pe jos. Don't you worry, don't you worry, I want my kisses back from you. I'm taking all my kisses back from you. And all the hellos and goodbyes, taking all my kisses back from you. I hate Kefaloc. Thank you. I'm in Argostolo now, and I'm going to the bus station from where I can take the bus to the Athens. All the people told me take a taxi because it's far away, but I say fuck off, I don't have money for taxi, I'll go by walk because I have time until 12, so I'm going to the bus station. They said it's around 20 minutes, I don't know, I will see. Macac, dar nu dă voie până bag 50 de coin de 5 lei. Ia ca, am băgat. Și îmi dă voie să macac. Așa. Și eu nu știu să macac aici. Фудлян. Что пиво пить по утрам не очень хорошо. Это очень хорошо, если это твое последнее пиво в этом городе. Pe care mâncăm un pic, da, luăm o bere, ne reopărim și după merem. Сука, красиво тут, конечно. Da, venim până la parom, iată la paromul, cu autobuz, cu biletul cumpărat până la Atena și mă ocupă din parom, că trebuie să-mi cumpăr отдельный bilet pentru parom, блядь. Пиздец, хуйня. Așa că mă duc, poate проебим полупаромul și atât mi trebuie. Prima asta că la vodka asta să cumpăr bilet la parom. Am dat 33 de euro pe bilet la autobuz, cu gândul că mă duc și până la Atena. Și m-am coborât și m-am trimis aici să cumpăr alt bilet pentru parom отдельно. Капец. Plătit încă 30 euro pe biletul ăsta. Money, money, money. Se duc acolo, făcut de vară. Și am urcat și mergem mai departe. Am verificat biletul. Și hai să vedem cine așteaptă aici. Da, e fain, aer condiționat. Bă, de zici că ești în aeroport, sincer zic. Uite că au și ceva de mâncare. Uite că este și baie aici. E nu, foarte bine, îmi place. Hai că vedem, păi da, dar și stăm o oră jumate aici.
jumate am ajuns în Patras. Acum urmează să coborâm și după înapoi în autocar. Și că ne-am urcat înapoi în autobuz și imediat ne ducem mai departe. Și că nu ne-am dus înapoi și ne bag în ieșit de fere supra Ibit, jos din autobuz. Și ne-am întors în drum înapoi la mare să luăm de la Vaiopca supra Ibit. Asta ne-am oprit nici și-am oleat, nu mai puteam. Adică n-am mers prima oprire facem. Ne-am luat și eu un bileaș. Plăta polnă de ne-am mâncat. Autobuz s-a oprit. Dar așa m-am pus în gândință, nu știu cât timp așa, dacă n-am înțeles. Și-l prăjesc, că nu cumva să se bească fără mine. Am ajuns în Atena și taxiul e scump până la cazare. Autobusul nu m-a răzberit unde pe Google Maps ne-a apărut, nu știu cum, dar nu m-a răzberit. Și короче m-am pornit pe jos. Dar mă tem ca să mă împezdească cineva sumăcica, blядь, că am înțeles că e опасный райончик aici. Da. Să înceapă aventurile în Atena. Doamne ferește, mă fără aventuri. Și am dehuierit 5 km și jumătate, undeva așa. Ne auzim. Nu știu dacă merg drept, niște zacaul și, blядь, nu mă gândesc să se fut cu ceva în cap prin raioncicul ăsta. Parcă sunt șoldănești, blядь. Păi îmi trebuie autobuzul 051. Și am văzut că din direcția opusă a venit, înseamnă că trebuie să vină și din direcția cealaltă. Sper să vină. Dacă nu, după ies mai departe pe jos. Strașnic și pe lângă Tedes, fără internet. Merg așa cum ne se загружи harta. Sper că se загружи genii din prima. Uite, trebuie să regenteleu să de urmă bine. E mai greu ca mine, noroc de dânsul. De altfel mă lua vântul. Așa pot să vadă clopătul. Să nu este Dumnezeu pe aici magazine. Prin periușile este. Cineva vine de la o parte. O scărim pasul. Am oprit autobusul. Este un autobuz, dar nu știu cum să plătesc. Trebuie card какой-то, am întrebat la șofer dacă să plătesc și n-am înțeles nimic. Merg așa zaicicăm, sper să nu mă oprească nimeni. N-am bani de amendă. Da pe aici mai drum. Acum am ajuns la metrou. Trebuie să-mi fac nici mai drum cu metrou. Sper să nu răzbăresc și aici. Может, să vedem cum se cumpără bilete. Să nu vă pădesc ca în Paris iar. Hai, sper că ne răzbărim. M-am murit și cu cardul ăsta, ne-am luat cardul pe 24 ore la metrou, m-a costat 4 euro și 10 cenți. E bun, amendă nu primim, sigur. Așa și mă gândesc în care parte, de partea aceasta sau stau de partea asta, хуй знает. Hai să vedem, poate să fim pe nou ceva. Nu fără nimic geanta. Și m-am deberit, am ajuns la stația la care trebuie. Acum urmează să ies afară și să văd mai exact unde e hotelul. Și am ajuns undeva. Încearcă și găsește unde să mergi mai departe, fără internet, fără nimic. Vesel. Ok, hai. Încercăm. Nu, dar arată fain, dar aici. Un pic mai fain, da, sorry. M-am grăbit cu deciziile. Zic, nu arată atât de rău. Dacă nu mai erau grafitele alea, era așa. Mediu, cum spune. Deci mai număros de o mașină, filmând străzile orașului. Aici undeva ne apropiem de hotel, motel, hostel și mai este el. Dar nu știu de ce, dar nu-mi place nici străduța asta.
Ceva nu-mi place. E, de așa am vrut eu de 11 euro. Nu, dar să văd până la urmă. Mă apropii. Terminat și apa. Sper că acolo la robinet să fie apă potabilă cât de cât. Iasu. Короче, am ajuns la hotelul ăsta. Dar aici просто, сука, e o cameră mare. Deci nu e mare camera măcar. Și просто e un pat mare și dorm dahuia de oameni pe patul ăsta. Pisteț. Короче, сейчас sunt pori și suca. Какие пори купушали. Пошко жем-то, блядь. Bună dimineața! După fața mea puteți să vedeți și noapte faină a fost. Toată noaptea sucă m-am mâncat padochii, m-am mâncat purișii, nu știu ce așa e. Măi, de niște puriși din ăștia în care n-am mai văzut. Știam că purișii de mâți, de gâini, sar, prost sar. Dar ăștia aleargă repede ca furnișile, așa, ciu. După aceea încă și sar, ca drasii. Короче, n-am mai dormit noaptea asta. Am ieșit afară să beau coffee, nu știu unde să beau. Acum băiu de vale să văd. Doamne ferește să mai aduc vreun puricel la mine acasă. Îmi place așa de purici. Strașnic. Măi, dar eu nu-s prețos. Gen, eu nu caut lux. Dar acolo e dezastru. Și niște bombi dormi de pat și înaintea mea. Acolo prăciți pe la postiere, nu știe nimeni. E dimineața. Mă bucur că am rezistat noaptea. Îmi beau cafeluța. Arăt ca un râs. Hainele sunt poțăte, sunt răpănos. Dar nu contează. Короче, я зашопился немножко, уже выгляжу как тупой турист. Trebuie să ne ridicăm sus la Acropolis și am tras în eu o chepăcică să mă bat Sarling Cup. Oi, блядь, și eu îmi dam cu etichetcă. Suca. Dar заодно dam și o cămișuică. Futim bani de acum dacă avem prea mulți. Deci noi am venit să mâncăm acum. Aici avem o caieta какая-то cu caramel, pare a fi gustoasă. Locația destul de faină. Suntem în piața centrală. Am fost gustos, însă foarte mic. S-a dus ca apa de izvor. Beau cafeluța și mă ridic sus la Acropolis. Am văzut biletul cu intrare, cu plată, undeva 12 euro. Dădeam o zic ok și nu știi când să mai vin aici. Am cumpărat biletele, nu am achitat nimic, pentru că sunt tot în România. Și acum așteptăm în rând, dar foarte greu să mișcă. Și noi am intrat în Acropolis și acum vrem să ne ridicăm în sus. Only ruins in here.
Yeah, I hope on the top it will be something more interesting. We'll get a photo of each other later, but can you get What's happened? the toe? Oh shit. So we're going to the doctor. Yeah. So it's not that bad, but need plaster. Yeah. So we are waiting. So good. After we'll go to Explorer. But now, Good time. yeah. Where are the other three? They're over there. What's that? Now he wants to take a picture. Тут Акрополису și mă duc înapoi la hostel să-mi iau cătrăfuțele de acolo. Sper că nu s-au umplut de păduchi, de puriși. Și după aceea, nu știu ce fac. Mă duc în oraș să beau ceva coffee, o cafea. Și aștept ora 10 să mă duc în România. Într-un final. Finally, yeah. Deci și în metrou îți fel statuieci. Blядь. Scuzați-mă. Și metrou frumos actually. Uite cum șed. Și aici e deja metrou. Deci mai avem câteva ore până în zborul nostru. Просто m-am oprit într-o cafeșcă că nu vreau să stau în hostel, așa zisul hostel. Și așteptăm aici, după aceea să iau metrou și mă duc la aeroport și cam să aștept acolo. Taberici micuță de 0,5. Da. Și e frumos. Am luat metrou și cu metrou am venit până la aeroport. Am ajuns și deja la 23 și 45 am zborul. Încă un pic și nu știu ce fac când ajung în București. The airport. Bine vezi și frumos. Pic până la zbor. Am luat o salată, sosul am scăpat jos, jumătate a pus acolo pe jos, am șters până șters și a rămas am pus înapoi. Poftă bună. La control să scot tot din gens și dacă trec de asta mergem mai departe. E super. Încă un pic, încă 2-3 ore și o sunt în avion. E oboseala cam ajunge. Deci nu pot să vorbesc deja. Și am zis, grăiesc tare m-am zaibit. Короче. Сука. Nu se termină. Nu știu așa pe doi ceva și oprit. Și nu se porni avionul până nu găsesc pe dânșă, типа. Повестesc mai încolo leac. Уже в самолете. Сейчас готовимся к взлету. Без приключений вообще невозможно. Короче, просто 15 минут проторчали там, да. Мне вызвали кого-то по имени Косян. Я думаю, это не я Кайсан, я не Косян. Какие-то террористы, наверное, не знаю. De aici am ajuns la metroul lui Gerului. De aici a dat placarul, zic că să mă preiei. Da, de afară așa de frig. La noi în Grecia nu era așa de frig. Așa de frig și plouă. Am de așteptat până la 4:30. Am venit să-mi iau un kebab. Mi-am luat kebab de pui mic și o apă. Да, походу vreau ayran, nu vreau apă.
$35 лей. Охуеть. De asta mân. Unde v-am mutat astăzi? Ce zona țării vom ajunge? Da, am ajuns. Sunt în Alba Iulia. Din nou. E ceva combinat între fericire și neopределенка. Așa, o чувство că două capete. Uite balconul. Opa, dar ce-o mașina noi? Este маскарет, блядь. Как ты с ума сошедший. Trebuie curățenie. Casă, cutie plină de chitanții. Gazul 65. Aici stai. Minus 40. Să văd că l'anul trecut s-a plătit mai mult. Și întreținerea avem 366. Au чувство, parcă n-am fost de viață aici. Așa au чувство de nedescris, de vainaie. Like home atmosphere. I'm making a soup. Ia că așa am ajuns într-un final acasă cu Rincuța. Hai Rincuța, știm sănătoși. Всем сынатошки, не винить сынатошки. Și hai și într-un ceas bun.